Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Începe o nouă săptămână, o nouă zi și această zi este un dar. Nu e așa că există persoane care au văzut ziua de ieri, adică s-au trezit ieri, dar astăzi nu au prins această zi. Este o binecuvântare. Începem o nouă săptămână și continuăm să citim Cartea Esterei. Scuze pentru sâmbătă, pentru cei care i-am pierdut din cauza exemple care le-am dat, care erau ficțiune. Pentru unii nu e neapărat ceva care v-a ajutat, pentru că sunt lucrurile care poate nu știați prea mult despre ce este vorba. Iar pentru cei care știați și v-a fost de ajutor, foarte bine. Continuăm această carte pentru a vedea ce se întâmplă într-o împărație. Într-o împărație care a fost atunci, dar apoi într-o împărație la o scară mai mare, de fapt unde ne aflăm. De fiecare dată, cei care au înțeles cu adevărat ce se întâmplă, mereu au avut un avantaj. Dacă poți să înțelegi cu adevărat ce se întâmplă în univers, cum funcționează acest univers și apoi cum Dumnezeu lucrează, cu cât poți să înțelegi asta, ai un avantaj extraordinar. Cu cât înțelegi mai puțin, opusul este adevărat. Cu cât înțelegi mai puțin, ai un dezavantaj extraordinar. De aceea Scriptura insistă, de exemplu, în Cartea Proverbelor, zice, fiul meu, caută înțelepciune, caută cunoștință, caută-o ca aurul. Pentru că atunci când știi, dar cu adevărat știi, ai un avantaj extraordinar. Dacă nu știi, ai un dezavantaj extraordinar. De exemplu, dacă știi că sunt momente în viață unde o să ai nevoie de un mardoreu sau o mardohea, nu știu cum să zic, așa, vei fi mai atent. Vei fi mai atent. Și vei fi în stare când apare acel om, să poți să-l recunoști. Pentru că deja ți s-a spus, deja știi în mintea ta despre acest concept. Și atunci poți să-l recunoști când îl întâlnești. Dacă nu știi, te vei întâlni cu el, nu-l vei recunoaște și el va trece mai departe. Și tu pierzi, nu el. Cunoștința adevărată mereu este un avantaj deosebit. Voi citi mai departe Estera 2, începând cu versetul 8, deci continuăm. O să citim câteva versete. Când s-a auzit poruncul împăratului și hotărârea lui, au fost strâns un mare număr de fete în capitala Susa sub privegherea lui Egai. Odată cu ele a fost luată și Estera și adus în casa împăratului sub privegherea lui Egai, pazitorul femeilor. Fata i-a plăcut și a capătat trecere înaintea lui. El s-a grăbit să-i dea cele de trebuință pentru gatală și hrană
i-a dat 7 slujnice alese din casa împăratului și i-a pus-o împreună cu slujnicele ei în cea mai bună încapere în casa femeilor. Când ea ajunge la împărat, când ea ajunge la palat, capătă trecere, primește slujnicele și se dă cea mai, cum zice aici, cea mai bună încapere în casa femeilor. Pazitorul femeilor cred că a văzut potențialul ei, că ea poate să fie viitoare, să zic, împărăteasă. A capătat trecere. Nu a făcut nimic. Nu a făcut încă teste de, nu știu, de matematică, de fizică. Bine, vorbesc ilustrativ. Adică doar a ajuns și doar ce era ei a fost de ajuns să-i deschidă ușile, fără să zică, fără să spună nimic, fără să fie un concurs de karaoke. Ai cântat. Uite, asta cântă frumos. Nu. A capătat trecere. În viață ai nevoie să capăți trecere. Și înaintea lui Dumnezeu, bineînțeles, mai întâi înaintea lui Dumnezeu, apoi în anumite împrejurări. Ai nevoie să se poată deschide anumite uși, nu pentru că ai făcut ceva, dar doar din cauza ceea ce ești tu, pur și simplu. Ea nu a făcut nimic ca să obțină cea mai bună încapere din casa femeilor. Dar singurul lucru a fost că a capătat trecere înaintea pazitorul casa femeilor. Viața ai nevoie uneori de trecere, să capăt trecere. Unele lucruri să se întâmple nu pentru că ai făcut ceva, dar pentru că ești ceva. Pentru că Dumnezeu a pus ceva în tine. E important asta în viață. Să pot capăta trecere în fața unor oameni. Pentru că opusul este adevărat. Vreau doar să împărtășesc cu tine anumite realități care se întâmplă. La fel cum i-a capătat cel mai frumos apartament, ca să numesc așa, din casa femeilor, fără să facă nimic, fără să cânte, fără să danseze, fără să dovedească că o fie mai bună decât celelalte. Dar doar pentru că a capătat trecere. La fel, unii primesc cel mai urât apartament prin faptul că nu au capătat trecere. Există oameni care, există situații cu care te vei confrunta doar pentru că nu ai capătat trecere. Anumite uși ți se vor închide. E foarte important asta. De aceea în viață e foarte important să știi să te porți frumos cu oricine. Să respect oricine. Pentru că viața are un mod de a răsplăti, dacă pot să spun așa, modul cum ne portăm
cu ceilalți dacă ne portăm cum trebuie. Ben zic viața, da? Dumnezeu a pus principiile cum funcționează viața, la universul. A capătat trecere. Capătat trecere. Mi-amintesc, hai să-ți dau un exemplu negativ. Bine, acum râd, face parte din trecut asta. Mi-amintesc, într-o zi m-am dus până la Bruxelles, cum se numește, cum se zice asta în limba română? Bruxelles, la comunitate, la un sediu al comunității europeane. Era un sediu care l-au mare acolo. Pentru un interviu, atunci locuiam în Franța. Căutau cineva să se alăture unei echipe unei echipe de informaticieni care aveau ei și am ajuns acolo, aveam profilul, deci am vorbit și cu, cum să spun, managerul echipei, care se știe, a vorbit cu mine, așa, am discutat, a fost ok, apoi m-a dus la echipă, au discutat cu mine și au zis, da, este profitul bun, în sensul au discutat lucrurile tehnice, de detalii, au zis, ok, da, este chiar ce avem nevoie în echipă, deci totul a fost ok. Și apoi m-am dus, ultima persoană care trebuia să dea, să zic, ok-ul, deci ăștia, și managerul și echipa au dat ok-ul, am ajuns la cea care era responsabilă să dea ok-ul pentru să fiu, să zic, parte acum din echipa, cea care era de la cum se zice asta, human resource, așa. Și am ajuns acolo cu managerul și cu cineva, de fapt, care mă însoțea, pentru că cum am ajuns acolo, era o firmă care căuta oameni și m-a găsit, a vorbit cu mine și apoi a zis, ok, hai să mergem. Deci am fost însoțit chiar de cineva cumva care munca lui era să găsească oamenii pentru nevoile care aveau. În fine, când am ajuns acolo, când i-am văzut, știi, există persoane, când tu le vezi, tu știi că persoana asta are o problemă cu mine, deși e prima dată când ne întâlnim. Asta e viața, cum se zice în limba română. Este o realitate. Sunt oameni, vă întâlniți prima dată, nu capeți trecerea înaintea persoanei respectiv, îți închide toate ușile care poate să închidă. Vreau să ajut pe cineva, sunt momente, lucruri care trebuie să te rogi. Nu este, Doamne, ajută-mă să trec testele. Dar este, Doamne, ajută-mă să capăt trecere. Testele în ziua respectiv le-am luat. Am trecut testele. Dar nu am capătat trecere. Și ei era un pic așa, nu vrea să zică nimic. Apoi zice, sunt rugat să ies din încapere. Am ieșit, au vorbit acolo. Apoi a ieșit. Unul îmi zice, managerul și celălalt care m-a însoțit acolo zice, nu știm, dar nu acceptă candidatura ta. Am ajuns și la echipa. Echipa era, nu înțelegea de ce nu, de ce a zis nu, de ce nu a, e profilul, totul e ok, de ce nu a vrut? Pentru că în viață există oameni la care nu găsești trecere. Și fără motiv îți vor închide
ușile. Asta este realitatea. Deci uneori ceea ce ai nevoie nu e să treci testele, ai învățat, le vei trece. Ai nevoie de trecere. Foarte important în viață. Am plecat de acolo. În același timp, am fost un pic supărat, pentru că, da, știam de ce nu aveam trecere. Asta este, știam. Știam și de ce. Și este frustrant totuși să treci astfel de momente. Dar te face în același timp să te maturizezi, te face să înțelegi că nu ești la grădiniță. Viața nu este o grădiniță. Viața este ca un ring de box. Primești lovituri și va trebui și să dai. Bine, nu la oameni, dar la dușmanii tăi adevărat. Dar mă bucur pentru Estera, dar nu numai pentru Estera. Mă bucur și pentru mine, pentru că am multe alte marturii unde am găsit trecere. Dar am vrut să-ți dau un exemplu ce înseamnă a nu găsi trecere. Da? Dar Estera a găsit trecere. Și pentru asta, cele mai alese slujnice, 7, nu știu dacă fiecare candidat avea 7, cel mai frumos apartament pentru a găsi trecere. Și o să vezi în Scriptura persoane care vin și spun aceste cuvinte. Dacă am găsit trecere înaintea ta, fie că se roagă la Dumnezeu, fie că vorbesc cu cineva care are poziție de autoritate, dacă am găsit trecere înaintea ta. Dar cel mai important, și cu asta voi încheia, cel mai important este să găsești trecere înaintea lui Dumnezeu. Și Domnul Iisus Hristos a murit și a înviat. Deși atunci când eram noi păcătoși, că noi să putem găsi trecere înaintea lui Dumnezeu. În sensul că când ne prezentăm înaintea lui Dumnezeu în rugăciune, pentru că am crezut în Iisus, am căpătat trecere. Și asta este un lucru extraordinar de mare. Pentru că atunci când ai căpătat trecere înaintea celui care spune că ușa care El o deschide, nimeni nu poate să o închidă. Ușa care El o închide, nimeni nu poate să o deschidă. Dacă ai trecere înaintea Lui, atunci asta e cel mai important. Mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze.